ziua, dragii mei! Astăzi v-am pregătit o rețetă de biscuiți de casă pentru zilele de Halloween sau biscuiți în formă de păianjeni, foarte ușor de făcut și foarte gustoasă. Vă prezint ingredientele necesare. Prima dată voi cerne 250 de grame de făină împreună cu un vârf de lingurițe de sare. Eu nu voi folosi praf de copt la această rețetă. Dumneavoastră, în cazul în care doriți să folosiți praf de copt, veți adăuga peste făină o linguriță rasă de praf de copt. Veți amesteca toate ingredientele, apoi veți cerne toate aceste ingrediente. Făina ce o folosesc conține 13 grame de proteine pe kilogramul de făină. Proteinele din făină sunt foarte importante în orice rețetă veți folosi făină. Într-un alt bol voi adăuga 125 de grame de unt fără sare. Untul nu trebuie să fie foarte moale, dar nici foarte tare. Eu am scos untul din frigider cu o oră înainte să mă apuc de această rețetă și l-am lăsat la temperatura camerei până în acest moment. Peste unt voi adăuga 75 de grame de zahăr de cocos, deoarece doresc ca această rețetă să fie aptă și pentru persoanele ce au diabet sau orice tip de gastrit. Dumneavoastră puteți înlocui zahărul de cocos cu orice alt îndulcitor natural doriți sau cu zahăr normal. Dacă doriți să fie mult mai dulci aceste fursecuri de unt sau biscuiți de unt în formă de păianjen pentru zilele de Halloween, veți adăuga 100 de grame de zahăr. După ce am amestecat puțin cu o spatulă, voi mixa la viteză medie untul cu zahărul până ce voi obține o consistență cremoasă. Zahărul de cocos este foarte dur și nu se va topi complet. Nu trebuie să mixați foarte mult untul cu zahărul pentru a nu se tăia. Am să vă spun imediat cât timp am mixat untul cu zahărul. Din când în când oprim mixerul pentru a curăța pereții bolului. În acest fel ne vom asigura că untul cu zahărul se vor mixa foarte bine și voi mixa din nou. Eu nu voi face o cantitate mare din acești biscuiți în formă de păianjen. În cazul în care doriți o cantitate mult mai mare, veți dubla sau veți tripla cantitățile ingredientelor ce vi le prezint în această rețetă. Am terminat de mixat. Eu am mixat timp de 2 minute la viteză medie. Timpul de mixare depinde și de potența mixerului dumneavoastră. Așa cum v-am explicat, zahărul de cocos nu se va topi foarte mult. În momentul în care veți obține această consistență cremoasă, vă veți opri din a mixa. Peste compoziția de unt, voi adăuga 2 lingurițe de esențe de vanilie și un ou mărimea L sau 55 de grame de ouă sau 60 de mililitri de ouă. În cazul în care nu aveți cântar, veți adăuga oul într-o cană gradată și vă uitați la mililitri. Și așa veți obține 60 de mililitri de ouă. Voi mixa la viteză medie până ce voi vedea că oul s-a amestecat foarte bine cu restul de ingrediente. Apoi mă voi opri din a mixa. Oul s-a amestecat foarte bine cu restul de ingrediente și avem aceeași consistență cremoasă. Este momentul să adăugăm făina, puțin câte puțin, în timp ce vom mixa la aceeași viteză, la viteză medie. Când prima parte de făină s-a amestecat cu restul de ingrediente, vom adăuga o altă parte de făină. Puteți să adăugați câte 2 linguri deodată. Și voi continua așa până ce voi termina toată făina de adăugat. Am terminat de adăugat toată făina. Și aceasta este compoziția pentru aceste fursecuri cu unt, dietetice, fără zahăr și foarte ușor de făcut. Nu a durat decât 5 minute să amestecăm toate ingredientele. Voi adăuga toată această compoziție într-un bol mai mic. Îi vom da o formă rotundă. În descriere sub videoclip am să vă las mai multe linkuri de fursecuri cu unt, rețete pentru Halloween, rețete de sărbători sau rețete de biscuiți. Voi acoperi bolul cu folie alimentară și voi introduce acest aluat în frigider pentru cel puțin 3 ore. Cu cât veți ține mai mult aluatul în frigider, cu atât vor fi mult mai fragede aceste fursecuri sau acești biscuiți în formă de păianjen. După aceste ore voi continua cu rețeta. Am scos compoziția pentru biscuiți din frigider. Eu am ținut-o în frigider timp de 3 ore.
Din această compoziție vom face biluțe. Biluțe mai mici și biluțe mai mari. Depinde cum doriți dumneavoastră să aveți aceste fursecuri sau acești biscuiți. Îi vom da o formă rotundă și le vom adăuga în tava în care vom adăuga hârtie pentru copt. Eu voi face biluțe mai mari și biluțe mai mici. Dacă veți adăuga praf de copt, veți lăsa o distanță mai mare între aceste biluțe, deoarece vor crește. Voi face biluțe mult mai mici, o să vă arăt mai târziu pentru ce voi face aceste biluțe mai mici. Iar acum voi face încă două bile mai mari, exact ca acestea. Vom apăsa foarte puțin pe aceste bile mari. Din momentul în care am scos compoziția pentru biscuiți din frigider, vom încălzi cuptorul la o temperatură de 180 de grade. Cum am cuptor electric, voi lăsa să funcționeze ambele rezistențe, iar grătarul cuptorului, unde voi adăuga această tavă în care am aceste fursecuri, am să-l pun pe primul rând din partea de jos a cuptorului. Încercăm să păstrăm forma rotundă pentru acești biscuiți cu unt. Fiecare va apăsa pe biscuiți cât dorește. Dacă doriți să fie mai subțiri, apăsați mai mult, în funcție de ce grosime doriți dumneavoastră să aibă acești biscuiți. Important este să păstrați forma rotundă la acești biscuiți. Iar în centru vom face un orificiu, puteți să faceți cu degetul fără nicio problemă. Și voi introduce în cuptor. Cât timp vor fi fursecurile în cuptor, voi topi 100 de grame de ciocolată. Eu o voi introduce în cuptorul cu microunde timp de un minut. Voi amesteca foarte bine în ciocolată, apoi o voi adăuga într-un poș. Dacă nu aveți poș, puteți să adăugați într-o punguliță normală, fără să tăiați pungulița la capete. Ciocolata s-a topit, așa cum v-am spus, o voi adăuga într-un poș. Au trecut 15 minute, voi adăuga toți biscuiții pe grătar. Ca să vă iasă mult mai groși, nu veți apăsa foarte mult pe acești biscuiți. Și cât sunt foarte calzi, vom adăuga bomboane rotunde de ciocolată pentru a se topi puțin ciocolata. De aceea v-am spus să apăsăm în centrul acestor biscuiți. Fursecurile mai mici, voi folosi aceste biluțe din aluatul de biscuiți. Le voi adăuga peste biscuiți. Apoi voi tăia poșul unde avem ciocolata și voi adăuga peste aceste biluțe de aluat. Nu foarte mult. Sau puteți omite acest pas și să adăugați bomboane mai mici de ciocolată. Pentru a ne asigura că aluatul s-a lipit foarte bine, puteți să adăugați și puțină ciocolată înainte de a adăuga biluțele de aluat. Voi adăuga puțină ciocolată pe lângă bomboanele de ciocolată pentru a se lipi foarte bine, nu foarte mult. Pentru a face piciorușele acestor păianjeni, voi folosi această duză cu orificiul rotund și foarte subțire. Voi adăuga ciocolata în acest poș și cum am foarte cald în bucătărie, eu am introdus biscuiții în frigider. Pentru a face ochii, eu am cumpărat ochii de zahăr comestibil. Voi adăuga puțină ciocolată topită pentru a se lipi ochii. We'll be right back.
Îi voi introduce în frigider până ce ciocolata s-a întărit complet. Vă asigur că o să vă încânte și această rețetă. Uitați cât este de fraged acest aluat de biscuiți fără zahăr. Vă mulțumesc pentru vizionare și vă invit să încercați și voi această rețetă.